Bună, dragilor, și bine ați venit la previziunile pentru săptămâna 25-31 mai. Uite, ultima săptămână integrală din acest an. Să știți că vine cu energii foarte, foarte intense, chiar dacă săptămâna începe așa într-o oarecare notă de vindecare, de eliberare. Este o săptămână în care să știți că vom intra în contact cu foarte mulți oameni, vom rezolva tot felul de situații legate de parteneriate, relații, colaborări, tot ceea ce ține de dragoste, de ce nu, dar și pe ideea aceasta de echilibru. Acum, să știți că este și o săptămână ușor tensionată. Da? Marte face o quadratură cu Pluto la grad exact, ea se simte, o să se mai simtă. Tot Marte acolo din Taur, să știți că ne ajută, da? Face aspecte bune pe la noduri și mai mult decât atât, poate să fie și un moment în care dorința de control, da? Conflictele astea pentru putere, deciziile astea forțate pot aduce destul de multe tensiuni. Da? Adică trebuie să fim atenți, mai ales pe ideea de posesivitate, de control, de stabilitate. Aici e mai complicat și mai mult decât atât, este și o săptămână în care atmosfera la un moment dat poate să devină destul de încărcată, da? Și vor fi discuții foarte serioase săptămâna aceasta privind finanțele, da? Banii, resursele individuale, resursele comune, deci aici cu siguranță lucrurile se vor amplifica și mai mult decât atât este o săptămână cu teste în sfera aceasta a relațiilor, da? Mai ales despre tot ceea ce ține de știu eu, gelozie, dorința aceasta de a nu lăsa trecutul în urmă. Până la urmă trebuie să înțelegem că orice relație are etapele sale și la un moment dat o etapă se termină, începe alta, nu-i nimic rău în asta, din punctul meu de vedere. Mai mult decât atât, este o săptămână în care, repet, e posibil să fim testați pe bani, pe relații, dar poate știu eu, este o săptămână în care alergătura și căutarea asta pentru adevărul suprem e posibil totuși să ne ajute. Da? Până la urmă, spre final de săptămână, mai ales cu luna plină în Săgetător, e un moment de adevăr, da? Minte versus credință, viziune, despre discuții, despre concluzii, da, la care până la urmă ajungem și mai mult decât atât, luna plină care se petrece la grad exact pe 31 mai poate să aducă tot felul de finalizări, răspunsuri legate de acte, studii, drumuri lungi, tot ceea ce ține de străinătate, comunicare și de ce nu și direcțiile noastre de viață. Da? Până la urmă, cred că este o săptămână în care reușim cumva să ieșim dintr-o bulă, însă vedeți că săptămâna aceasta cumva poate să vină și cu tot felul de rezolvări, da? Pe care le-am amânat de mult timp. Da? Am amânat să facem ceva sau pur și simplu nu s-au legat lucrurile și săptămâna asta pot veni așa buluc toate, dar nu într-un sens rău. Da? E o săptămână în care fiecare o să fie prins în direcția sa, însă, repet, poate e bine să fim puțin atenți săptămâna aceasta și pe felul de a comunica, pentru că la un moment dat e posibil să fim prea duri în felul de a ne exprima, e posibil să fim prea radicali și aici nu prea e ok, pentru că până la urmă fiecare om e cu adevărul său, da? Nu există adevărul la suprem și până la urmă fiecare om e cu plăcerile sale, e cu felul său de a fi, însă eu aș merge pe ideea totuși că săptămâna poate să vină și cu un fel de resetare așa pentru fiecare în parte. Da? E ca și cum ne pregătim acolo pentru următoarea lună, pentru luna iunie, care vă spuneam eu că vine în energie de turn. Da? Și uite, săptămâna aceasta încă ni se mai poate arăta cam care sunt acele relații toxice, cam care sunt acele atașamente posesive, acele lucruri care zic eu că nu ne fac bine. Da? Va fi o dorință așa în aer de libertate, de revoltă. Da? Vom spune multe, dar e important să punem și în practică. Da? Că acum, momentan trăim prin planul fizic, suntem și spirit și materie, până nu înțelegem și nu facem un echilibru între cele două, e mai complicat. Da? E mai complicat. Bun. Și veți vedea că, în general, este o săptămână cu o sete foarte mare de cunoaștere. Că e cunoaștere spirituală, că e o cunoaștere despre un domeniu, că ne-a venit nouă idee și ne apucăm săptămâna aceasta și ne informăm. Depinde, da? Deci e o săptămână bună din acest punct de vedere, însă, repet, părerea mea este că e o săptămână mai aglomerată, da? Mai aglomerată și
poate să fie și o săptămână, să știți, cu destul de multe surprize. Da? Destul de multe surprize. Uranul se apropie acolo cu pași repezi de quadratură pe la noduri, se simte deja, dar o să se simtă și mai intens. Așa că în continuare suntem puși în fața unor direcții. Da? Unor direcții pe care, știu eu, trebuie să le vedem. Trebuie să le vedem și să le acceptăm. De ce nu? Bun. Și să știți că săptămâna începe într-o notă de nebun și se termină într-o notă de soare, da? În energia soarelui. Eu zic că până la urmă ieșim bine. Adică toată săptămâna stăm, lucrăm, așteptăm, căutăm și vin și rezolvările, da? Se face și lumină. Până la urmă, dacă tot mergi și cauți o informație și încerci să vorbești cu persoana respectivă și te străduiești, până la urmă o rezolvare tot apare. Da? N-are cum. Adică o soluție tot trebuie să fie. Hai să vedem acum și o carte oracol sau mai multe cărți oracol, să vedem ce iese de aici. Ia să vedem. Că e luna asta plină, care eu zic că e bună. Da? E și despre adevăr, despre viziune, despre dreptate. Da? Dreptate divină, dreptate fizică. Acum ea se petrece duminică, dar să știți că luna plină se simte de sâmbătă, da? De sâmbătă de la amiază se simte luna plină, duminică se simte toată ziua și se simte și luni pe 1 iunie. Deci e timp, da? E timp să se întâmple lucruri. Hai să vedem. Doar că luna asta plină, să știți că e despre decizii mature, adică totuși Saturn acolo este implicat, da? Saturn în berbec face aspecte bune și cu luna și cu soarele, deci eu zic că e un moment bun pentru fiecare în parte. Da? Hai să vedem. Ok. A ieșit prima carte, oracol, oportunități sau cădere. Acum, exact pe ceea ce ziceam eu, e despre a găsi un oarecare echilibru, un punct de mijloc între spirit și materie. Da? Între ceea ce simțim și între ceea ce gândim, între ceea ce se întâmplă practic în viața noastră și între ceea ce credem noi așa că se întâmplă la nivel spiritual. Da, sau se întâmplă pentru noi. Avem luna februarie, uite, avem o persoană așa mai supărată aici. Așa cum spuneam, e o săptămână în care să știți că se spun multe, da? Mare atenție pe ceartă săptămâna aceasta, că se pot zice multe lucruri. Multe lucruri, mai ales că, uite, avem și o opoziție între Mercur în Gemeni și Lilith în Săgetător. Deci aici e un moment mai dur, aș spune eu. Nu înseamnă că e negativ, doar că ar trebui, știu eu, să ne abținem, da? De la anumite lucruri. Mai avem aici cifra 2, importantă, ca și zodia pești, zodia vărsători, iar apoi avem o masă, da? Muncă multă, deci e o săptămână mai aglomerată. Repet, nu înseamnă că este negativă. Eu cred cu tărie că e o săptămână în care avem ocazia să rezolvăm, să reparăm multe lucruri care nu s-au legat în ultima vreme. Nu știu, nu s-au legat din diferite motive. Da? Iar la bază avem un ulcior. O perioadă bună, da? O perioadă bună în care, știu eu, reușim să mai rezolvăm diferite aspecte. Și poate să fie, uite, vorba și despre o rupere, da? Și despre o rupere. Acum suntem pe lună în creștere. Dacă dăm startul la ceva, bineînțeles că vine la pachet și cu un sfârșit în preajma lunii pline. Bun, cam atât în mare parte. Vreau să discutăm pentru fiecare zodie, să vedem ce se întâmplă săptămâna aceasta, cam cum sunt energiile, pe unde sunteți foarte solicitați, de unde vine ajutorul, de unde vine conflictul și vreau să vedem de asemenea pentru fiecare zodie ce anume aduce această lună plină, care din punctul meu de vedere este un moment de maturitate în viața fiecăruia și de decizii care pot rămâne așa pe termen lung. Da? Nu știu, poate culegem roadele, e posibil și asta. Bun, cam atât în mare parte. Vă invit să ascultați pe aplicația mea sau pe site previziunile pentru această săptămână, previziunile zilnice, stați aproape că apar și previziunile pentru iunie, partea de tarot separată, partea de astrologie separată, așa că vă aștept cu drag acolo pe site și pe aplicație dacă sunteți dornici
să vedeți ce se întâmplă. Da? E gratuit, e simplu, nu e complicat, vă selectați limba, ascultați în ce limbă vreți voi, e foarte intuitiv totul, așa că vă aștept cu drag, aveți link în primul comentariu. Aplicația o descărcați de pe Magazine Play sau de pe App Store, depinde ce telefon aveți. Și site-ul merge pe orice telefon, da? Apăsați click, intrați pe site și vedeți acolo cât vă poftește inima, fără reclame care să vă întrerupă vizionările. Cam atât, vă iubesc, vă îmbrățișez și vă mulțumesc că sunteți alături, vă doresc o săptămână cât mai frumoasă, cu rezolvări cât mai benefice sufletului vostru.